cu Marian Mirescu, Maria Munteanu și Viorel Părdigras, numai pe care cred că unii le știu. Epopeea anul 71 a fost foarte important pentru că a fost realizat primul și cred că ultimul concurs național de bandă desenată organizat de PIF, care era într-o ascensiune formidabilă, ajunsese la 1 milion și peste 1 milion de exemplare, și cutezătorii, care atunci a început să publice foarte multă bandă desenată. Epopeea PIF în România și PIF și cutezătorii în România în cele două albume. Numele expoziției vine de fapt de la această poveste, din care vedeți planșa acolo. Acest album este în facere. În curs de apariție. Care e o reeditare a celor benzi desenate din 1980. Și aici am găsit foaia pe care nu mai găseam. Pentru varianta 1, când publicul e atent. Ceea ce mă face să cred că e valabil. Ce mai scriam aici? Filozofială. Când scrii, în tăcerea scrisului, ești altcineva decât cel care vorbește, cel puțin eu. Așa că să vedem ce se mai poate spune de aici. Momentul acela cu cutezătorii și PIF Gadget a fost, zic aici, momentul franco-român BD. De aici au apărut, până la urmă a fost dezamăgitor faptul că nu a ținut mult timp,